Mircea, tu știi unde arde cel mai tare soarele? Eu aș spune în Moldova peste tot, că nu degeaba străinii ne numesc țara Plai însorit. Dar eu cred că totuși la Ocnița, de unde vine următorul semifinalist. На Молдова Аре Талент я пришел, потому что я хотел попробовать свои силы в первую очередь. Я благодарен Молдова Аре Талент за то, что я почувствовал в себе больше силы, больше уверенности, и я поверил в то, что я могу все. На 70% верил, что я пройду в полуфинал. Когда уже вышел на сцену, когда на меня вот много камер было нацелено, я просто... Моя уверенность, она как-то... У меня такое было ощущение, что она испарилась. Я сразу так... Ești în semifinale? Я Бурасан Звароман. Голосуйте за меня. Are un timbru al vocii specific și se trage din vițe de daci. De daci? Pe asta de unde mi-ai luat-o? Păi fii atent. Sarmese Getuza, Zamolxe și Burasanzve. Toți sunt de acolo. Mai convins. Și pe lângă asta are și un timbru specific. Vrea să demonstreze că este cel mai bun. Roman Burasanzve! Put your loving hand out, baby. I'm begging. Begging you. Put your loving hand out, baby. I'm begging you. Put your loving hand out, darling. Riding high when I was king. Played hard and fast, 'cause I had everything. Walked away, want me then. Easy come and easy go, and in the end, so anytime I bleed, you let me go. Anytime I beat, you get me no. Anytime I beat, you get me no. But I plenty, just let me go. I'm on my knees when I'm, 'cause I don't wanna lose. I got my heart so spread, I hope that my heart goes red from the back, and I'm begging, I'm begging you. Put your loving hand out, baby. I'm begging you. Put your loving hand out, darling. I need you to understand. Try so hard to be your man. The kind of man you want in the end. Only then can I begin to live again. Now begging you. Put your loving hand out, baby. Begging you. Put your loving hand out, baby. Begging you. Put your loving hand out, baby. Begging you. Put your loving hand out, darling. Roman Burasanzve! Роман, сногсшибательно. Ты знаешь, если бы мы были в Америке, я был бы уверен на 100%, что ты попадешь в финал. Знаешь почему? Почему же? Потому что в американских фильмах и в американских телешоу должен быть хотя бы один хороший темнокожий парень.
А ты хороший. А ты у нас хороший, поскольку талантливый. мы не в Америке, у нас такого правила нету, то ты здесь только благодаря своему таланту. Aplauze încă o dată pentru Roman. Mulțumesc. Эти 3 человека сейчас подтвердят. Eu vreau să spun, Romane, că tu ai putea să le dai lecții multor interpreți din Republica Moldova. Mișcare, cântat, dinamică și prezență. Deci ai făcut spectacol. Dacă în audiție erai cumva, nu știu, mai romantic, acum ai fost unul dinamic. Ceea ce trebuie să fie un artist. M-ai convins? Îmi place! Mulțumesc. Nico, să-i traduc în limba din Odessa. Nu trebuie. Nu? Nu, da. El înțelege. El înțelege foarte bine. Tania? Eu încă dansez în partea de jos, eram așa toată piesa, ceea ce este un semn bun. Înseamnă că ai reușit să ne transmiți emoția și noi suntem la un spectacol și tu ești de aici. Dar eu Bravo. și din partea de sus dansez. Eu confirm. Adică sprâncenele, ce se înțelege? Da. Eu sunt de acord cu Nicu că în prima ediție, La audiții, da. la audiție eram cam sceptic, pentru că este un gen care, pentru mine, dacă e talentat, atunci e foarte interesant și de data asta, bravo! Aplauze încă o dată pentru Roman. Doamnelor și domnilor. Doamnelor și domnilor, nu a rămas mult și veți putea vota pentru Roman la numărul 3906. Expediați cât mai multe mesaje sau sunați ca să-l susțineți favoritul. Roman Burasanzve!